Bine te-am regăsit, om trezit! Iată că de data aceasta ne întâlnim sub energia lunii noi în Taur, lună nouă ce se perfectează în data de 23 aprilie la ora 5:25 dimineața. Dar înainte să îți povestesc despre luna nouă în Taur și să îți aduc mesajul intuitiv al acestei perioade, vreau să fac 3 anunțuri. Primul anunț este că, începând cu data de 27 aprilie, mă poți contacta pentru a te programa pentru sesiuni private ce au ca scop activarea sinelui și a vindecătorului interior. Sesiuni în care vom folosi tehnici de meditație, tehnici de respirație, mindfulness și ghidare intuitivă cu cărți oracol. Poți să le numești ca o citire cu cărți oracol, însă în care vom îmbina și alte tehnici. Ofer acest serviciu pentru că până acum nu l-am promovat, ce-i drept, însă vreau să fiu alături de tine. Vreau să te susțin și să te ghidez în această perioadă și nu numai, și să-ți fiu alături în procesul de trezire prin care treci. În descrierea acestei filmări vei găsi toate detaliile despre cum mă poți contacta pentru a te programa pentru sesiuni private. Al doilea anunț pe care doresc să-l fac este că pe data de 26 aprilie la ora 15, ora României, împreună cu Liviu Adrian Yogi, voi susține o sesiune numită Regăsește-ți lumina interioară. Este o sesiune unde vom folosi respirația conștientă, mișcarea energetică, de activare a energiei interioare, masajul sonor și meditația ghidată, sesiune ce durează undeva între 1 oră și 30 de minute și 2 ore. La această sesiune, care are loc aici pe YouTube, dar va fi grup privat, este musai să te înscrii dacă dorești să participi. La fel, găsești detaliile în descrierea acestei filmări. Și al treilea anunț pe care doresc să-l fac este că miercuri, 22 aprilie, la ora 22, ora României, voi susține tot aici pe YouTube, dar de data aceasta public, o meditație ghidată pe această energie a lunii noi în Taur. Eveniment la care nu este nevoie să te înscrii, însă te rog să te abonezi la canalul meu prin apăsarea butonului subscribe sau abonează-te și a clopoțelului de lângă, iar astfel vei fi notificat de fiecare dată când urc ceva nou pe canal, când organizez un eveniment public și totodată vei primi și un reminder, da? Deci vei ști când vine momentul acelui eveniment. Vreau să îți mulțumesc că mi ești alături în continuare și să-ți spun că donațiile sunt extrem de apreciate în această perioadă și nu numai, pentru că eu am drept sursă de venit doar activitatea online. De altfel, nu am altă activitate pentru că nu este posibil. Însă, orice sumă, oricât de mică, este binevenită, sunt recunoscătoare și mă înclin în fața ta. La fel, găsești detaliile despre cum poți dona și în ce cont poți dona, tot în descrierea acestei filmări. Haide să trecem să vorbim despre luna nouă în Taur și despre energia ei. Oportunitatea noastră de a ne construi un alt fel de viitor este aici. Sub puterea acestei luni noi în Taur, suntem chemați să ne gândim la ceea ce dorim să creăm. Și vreau să-ți spun un lucru. Înainte să îți descriu puțin cum văd eu această lună nouă și energia ei, vreau să-ți spun un lucru și vreau să mă asculți cu atenție. Lumea, așa cum o știi tu, nu va mai fi. Normalul cu care ai fost obișnuit nu va mai reveni.
Nu-ți spun asta ca să te sperii, ca să te fac să-ți fie și mai teamă, ci din contră. Îți spun asta ca să înțelegi ce minunăție de timpuri trăim. Și da, nu mai vrem să ne întoarcem la ceea ce era. Nu mai vrem să intrăm înapoi în acea zonă de confort falsă. Știu, poate că tu vrei, dar nu vrei tu cu adevărat, ci mintea ta și programele tale. Pentru că tu ai fost programat într-un anumit fel până acum, dragă om, și această deprogramare prin care trecem este grea. Este un proces extrem de greu, dar totodată necesar și binevenit, pentru că evoluția este cea care are sens în acest moment. Nimic altceva nu are sens. Așa că nu-ți fie teamă de a păși în acest nou viitor, care poate acum nu arată prea roz, dar dă-ți voie să îl trăiești, să fii parte din transformare, din schimbare, să treci prin această perioadă de tranziție ca și cum nu ai avea de ales. Nu. Consideră că nu ai de ales. Că ești oarecum forțat să intri în horă și să joci. Joacă. Și vezi ce se petrece, pentru că nu poți să nu faci parte din asta. Adică poți, dar știi ce înseamnă a da înapoi? Dacă nu știi, gândește-te la ce ți-am spus și o să vezi că o să-ți vină imediat răspunsul. Și haideți să revenim la luna nouă. Așa cum spuneam, este oportunitatea noastră de a ne construi un alt fel de viitor. Dacă tu nu poți vedea, spre exemplu, acest nou viitor, fă un exercițiu mental și renunță pentru câteva clipe la situația actuală. Și eventual întreabă-te, ce pot eu deveni în acest nou viitor? Cine pot eu să fiu în acest nou viitor? Cum pot eu să contribui în viața mea în acest nou viitor? Cum se desfășoară călătoria mea din acest moment înainte? Vezi ce ți apare în minte, în corp, ce senzații. Urmărește-le, observă-le. Nu le schimba, nu le judeca, nu le înlocui, doar observă. Momentul de lună nouă este un moment în care cerul este întunecat. Luna nu o vedem, da? Pentru că din acel moment, din momentul de lună nouă, luna va crește, luna se află în creștere. Așa că acest întuneric îți servește practic pentru a te retrage în interior și fă-ți curățenie în dorințe. Vezi dacă mai sunt cu adevărat de actualitate dorințele tale, dacă mai sunt importante, dacă mai vrei ceea ce ai vrut, eu știu, acum o lună, două, nouă. Și accesează-ți umbra. Du-te în zona de umbră, în umbra ta. Da? Și vezi ce mesaj aduce umbra în aceste momente. Ce are ea de împărtășit și tu încă te ferești să-i asculți mesajul. Este perfect în regulă ca întunericul încă să-ți înghețe sângele în vene. Și poate că o anumită teamă să apară și poate, eu știu, să-ți simți stomacul cum se strânge în anumite momente. Și la fel de în regulă este să ai și atacuri de panică. Pentru că înseamnă că te vindeci. Pentru că înseamnă că ai ajuns în acel punct în care nu mai există cale de întoarcere și nu poți decât să te lași și să-ți scoți, da, la lumină întunericul. Da? Deci îți scoți întunericul la lumină. Ai încredere în mine când îți spun că ești în siguranță și ești protejat și nu ești singur. A sta cu umbrele tale înseamnă a-ți accepta și a-ți onora temerile cele mai profunde. Practic, pe această lună nouă, invită-ți fricile să se așeze cu tine la masă. Toate.
care crezi tu că sunt fricile tale? Deși o să vezi că atunci când le inviți, îți cam dai seama că unele nu ți aparțin, iar altele nu sunt frici, ci doar credințe limitative sau programe. Dar e ok, invită-le să vină, întreabă-le, practic, sau ascultă-le mesajul, da? Vezi ce au de zis. După aceea, ia o foaie de hârtie și un pix și așterne-le pe hârtie, adu-le în lumină. Pentru că după ce faci toate astea, ele nu vor mai avea nicio putere asupra ta. Pentru că le-ai onorat, le-ai acceptat, le-ai dat voie să-ți spună pentru ce au venit, de ce au fost cu tine atâta timp. Da? Ele nu-și mai au locul în experiența ta curentă și vor pleca. Pur și simplu vor pleca. Nu neg că această lună nouă este una cel puțin provocatoare, ca să mă exprim elegant, însă aduce cu ea și o vibrație a speranței. Așa că permite-i speranței să-și găsească loc în viața ta, în inima ta. Permite-i speranței să-ți hrănească întreaga ființă, să-ți învăluie fiecare celulă. Și lasă-te ghidat de speranță. Visează noua viață pe care vrei să o creezi și care te așteaptă. Dă-ți voie să-ți imaginezi, să mergi în zona de creație a minții. Vezi cum ești într-un anumit loc, într-un anumit punct, într-un anumit moment. De ce nu? Joacă-te! Lasă-ți imaginația să zburde. Ce ai de pierdut? Absolut nimic. Nimic. Pentru a veni la tine cu mesajul intuitiv, am folosit 3 pachete de cărți, din care am extras câte o carte. Prima carte reprezintă ceea ce este vizibil și eventual pe ceea ce te poți baza în această perioadă de 2 săptămâni care se deschide la momentul de lună nouă. A doua carte reprezintă ce este ascuns și nu poți vedea, iar a treia carte reprezintă, așa cum îi spun eu, busola pentru această perioadă de 2 săptămâni sau ceea ce poți folosi când te simți pierdut și poți să te agăți de acel ceva, eventual. Ok, prima carte, care, așa cum am spus, ne aduce ceea ce este vizibil, da? Și pe ceea ce te poți baza oarecum în această perioadă, este Galactic Healer, vindecătorul galactic. Să vedem dacă reușim să o punem în așa fel încât să se și vadă. Ceea ce este evident, dragă om, este că singura variantă este să mergi înainte cu mintea deschisă, da? Și cu inima dornică de transformare, da? Noi existăm într-un multivers de realități multiple. Și orice este posibil dacă ne folosim capacitățile minții la putere maximă. Evoluția noastră ca specie este posibilă și datorită abilității omului de a trece dincolo de limitările minții și de ceea ce poți vedea practic cu ochiul liber. Poate că în aceste timpuri, în momentele acestea de tranziție, de mari transformări, mai mult ca oricând ești atras de medicină alternativă, de terapii alternative, de metode de autovindecare, de astrologie, numerologie, tarot și orice care până acum poate nu-ți trezea interesul sau nu te atrăgea. E ok. E ok, urmează această chemare. Vezi unde te duce.
Vezi către cine te duce. Vezi ce îți aduce în viață, ce îți deschide. Vindecătorii galactici sunt alături de omenire în aceste momente. Însă, nu uita, tu ai un liber arbitru, da? Și nu poți fi ghidat sau ajutat de aceste ființe, de îngerii tăi, de, eu știu, ceea ce te înconjoară pe tine, dacă nu ceri acest lucru și dacă nu ești suficient de deschis ca să primești ajutorul. Așa că fii sincer cu tine și vezi dacă vrei cu adevărat, dacă ești pregătit cu adevărat să chemi în ajutor entitățile de lumină și să le și primești ajutorul, da? Să-l accepti cu toată ființa ta. Da, ușor nu e. Pentru că, în primul rând, trebuie să crezi că există. Nu? La fel. Când te rogi la Dumnezeu, dacă nu crezi în puterea Lui și dacă nu crezi în existența divinității, nu prea funcționează rugăciunea, nu? Dacă experimentezi așa cum experimentez eu, de exemplu, ți uit în urechi, iar asta se întâmplă destul de frecvent, dacă simți cum ți se face pielea de găină instant, dacă simți că te ia cu călduri sau cu frig, la fel, instant, câteva secunde, înseamnă că te acordezi la o rezonanță mai înaltă, dragă om. Dacă ești născut pentru a fi un vindecător, un terapeut, un ghid, un medium, poți experimenta o activare profundă la nivel de suflet în această perioadă. Și se trezește chiar o conexiune aparte cu alte civilizații, cu pleiadienii, cu arcturienii, cu atlanții, lemurienii, Egiptul antic. Da? Deci, dacă se întâmplă asta, onorează aceste trăiri. Pentru că sunt un dar și un suport moral extraordinar în această perioadă de tranziție. Este momentul să îți trezești și să îți aduci la lumină înțelepciunea ancestrală, aceea care hibernează în tine și așteaptă momentul perfect pentru a se trezi. Acum e momentul perfect. Acum este momentul perfect pentru că împreună cu această înțelepciune ancestrală poți să-ți activezi și să-ți trezești memoria a cine ai fost poate în alte întrupări ale sufletului ce te locuiește în acest moment. Așa că această carte ce îți arată ceea ce este vizibil și poți lucra imediat la asta, te poți folosi de această energie, te îndeamnă să îți revitalizezi sufletul în primul rând și să îți dai voie ție și mai ales sufletului tău să se expandeze dincolo de limitări. A doua carte, ce este ascuns și este potrivit și bine și este momentul de a fi adus la lumină în această perioadă, vine cu mesajul și cu simbolistica elanului, elk. Ceea ce nu știi tu despre tine, dragă om, este câtă reziliență și stabilitate și putere poți să-ți oferi ție însuți în primul rând. Și totodată să fii de ajutor și celor din jurul tău. Elanul simbolizează, dacă vrei, elementul pământ. Da? Avem și simbolul elementului pământ, acesta este. Această lună nouă în Taur este într-un semn de pământ. Taurul este semn de pământ, deci este o coincidență fericită între această carte și energia în care suntem în acest moment de lună nouă. Asta înseamnă că ai stabilitate în viață,
Dacă rămâi ancorat în realitate și dacă te împământezi conștient, zi de zi, folosește energia Mamei Pământ pentru a te ancora în realitate, pentru a te hrăni, pentru a-ți hrăni stabilitatea, pentru a te transforma într-un stâlp de susținere pentru tine însuți, în primul rând, și o să vezi că făcând asta pentru tine, vei putea să o faci și pentru cei din jur, da? Extrapolezi apoi cei din jur, comunitatea din care faci parte și nu se știe niciodată pe cine poți ajuta cu adevărat în aceste momente. Păi, mai ține și un ochi pe ego în această perioadă și nu numai, dar vorbim acum de această perioadă, pentru că tendința este de a-l alimenta exagerat în această perioadă și un ego umflat, un ego mărit, te transformă într-o ființă pretențioasă, într-o ființă care este mereu nemulțumită și care judecă și nu vrei să faci asta. Pentru că ține minte, în momentul în care faci asta cu cei din jur, o faci cu tine în primul rând. Pentru că ceea ce spui este ceea ce ai în interiorul tău. Este despre tine, nu despre celălalt. Așa că acordă atenție maximă conexiunii pe care o ai în această perioadă cu energia Mamei Pământ. Ancorează-te bine în realitate și observă-ți ego-ul. Nu vrei să-l anihilezi. Ferească Dumnezeu. Noi avem nevoie de ego. Sub nicio formă să nu-ți treacă prin cap că vrei să renunți la ego. În primul rând, nu o vei putea face și, în al doilea rând, ego-ul, ca și mintea, ca și multe altele, sunt parte din tine și lucrează cu ele. Nu le renega, nu le anihila, că oricum nu vei reuși să o faci. Și observă-te atunci când mănânci la masă, da? Încearcă să o faci cât se poate de conștient. Be mindful with your food. Fii conștient de ceea ce mănânci. Iar a treia carte, care, așa cum am spus eu, o văd ca pe busola, care ne va arăta direcția în aceste 2 săptămâni, în cazul în care ne vom pierde, să spunem, sau vom fi dezorientați și nu știm încotro să o luăm, este Be gentle with yourself. Fii blând cu tine însuți. Așa că atunci când te pierzi în frici și gânduri, respiră profund și repetă-ți pentru tine: sunt blând cu mine însumi. Pentru că acum ești în procesul de renaștere. Și nu este loc de răutate. Pentru că dacă îi permiți răutății, da? Dacă dai voie judecăților, prejudecăților, răutăților, fricilor, furiilor să pune stăpânire pe tine, așa vei trece dincolo. Un om amar. Și nu vrei asta, pentru că dacă tot ești într-un proces de renaștere, de recreere, de reformare, da? Vrei să fii cât mai curat și cât mai trezit pe partea cealaltă. Oricum nici nu cred că o să se poată întâmpla altfel, pentru că cei care refuză schimbarea, cei care nu doresc să muncească la propria lor vindecare în această perioadă, nu știu cum vor reuși să treacă prin această perioadă de tranziție. Semnele ne spun că schimbarea este iminentă. Și ieșirea din cocon aduce la lumină noul om. Adică pe tine, dragă om. Așa că fii blând cu tine însuți în această perioadă. Împământează-te, ancorează-te la energia Mamei Pământ, devino-ți propriul stâlp de susținere. Și
Permite-le vindecătorilor galactici să lucreze pentru tine și să te susțină. Acesta este mesajul pe care îl am pentru tine, pentru mine, pentru noi toți în această perioadă. Sper să-ți fie de folos și dacă rezonezi cu ceea ce promovezi, te rog, dă mai departe informația. Te îmbrățișez, îți sunt recunoscătoare pentru că ești prezent și să ne revedem cu bine la următoarele filmări. Îți doresc să îți găsești vindecarea în inimă și liniștea în suflet. La revedere!